Rece. Upa. E bună Bună supă. supă, mami, bună? Hai pa cu tata. Sănătate. Săpap și morcov, mami. Bine? Ține frumos lingura. Așa, bravo. Apa. Upa. Nu ți bine lingura. Ține frumos, mama, lingura. Ține frumos lingura, așa, ca mama, uite așa. Uite așa. Așa, lingura. Uite, așa, mama. Nam, nam. Mam. E bun, tata? Da. Morcov. Morcov. Și-o luăm morcov. Mai bagă, tata, morcov, că e bun. Hai, tata, bagă, că se filmează.